Salutare tuturor! Vă doriți o zmeură sănătoasă pe care să o consumați cu plăcere și să o savurați știind că nu conține niciun fel de produse chimice de sinteză? E bine, astăzi vom vedea împreună cum se fac tratamentele ecologice la zmeură, când anume se fac, ce produse ecologice folosim, astfel încât să avem un fruct pe care să-l consumăm cu plăcere și să-l știm că este sănătos. Zmeura suportă 4 tratamente pe parcursul unui an agricol. Primul tratament se face primăvara de vreme, înainte de înmuguritul zmeurei. Atunci se aplică o substanță cuprică. Al doilea tratament se face la momentul la care mugurul deja a ieșit, a pocnit, a pornit în vegetație, când începe să apară frunza. La acel moment se aplică un insecticid ecologic. Al treilea moment este când fructul este deja conturat, când fructul a trecut din faza de floare și se vede zmeura mică. La acel moment se aplică un fungicid, la fel ecologic. Ultimul tratament este după recoltare, după ce am tăiat lăstarii care au rodit în anul trecut, atunci vom mai aplica un cupric, o îmbăiere cu o soluție cuprică care să țină bolile departe pe tot parcursul iernii. Cel de-al doilea tratament la zmeur, cea de-a doua stropire la zmeur, este o stropire cu un insecticid ecologic. Insecticidul ecologic cel mai des întâlnit și cel mai cunoscut la noi este maceratul de urzică. La momentul la care facem stropirea, adică atunci când mugurul a pornit să se deschidă, se vede frunzulița tânără, găsim și urzica proaspăt ieșită pe câmp. Cum procedăm? Cum preparăm 10 litri de substanță de macerat de urzică? Pentru 10 litri de substanță folosim 1 kg de urzică. Culegem urzica, o mărunțim, o tocăm cum ne vine mai bine să putem scoate substanța din ea, seva din ea. Urzica tocată o amestecăm cu 10 litri de apă într-o găleată de plastic. Atenție, subliniez găleată de plastic pentru că nu trebuie să fie de metal. Dacă este de metal, va oxida și atunci e posibil ca maceratul să-și piardă din calități. Punem găleata de plastic cu amestecul nostru undeva la umbră timp de 5-7 zile. În fiecare zi mergem și amestecăm puțin prin ea. La sfârșitul celor 7 zile decantăm partea groasă din amestec, scurgem apa, scurgem lichidul și acel lichid îl folosim în amestec de 1 la 10. La 1 litru de lichid vom pune 10 litri de apă. Cu acest amestec stropim zmeurul. Atenție, stropitul se face dimineața și seara, tocmai ca pe frunze să nu lichidul rămas să nu fie încălzit de soare și să ardă frunza. Cel de-al doilea, fac o paranteză, la fel de bine putem folosi pe post de insecticid ecologic usturoiul. Usturoiul este atât insecticid cât și fungicid. Îl poate fi folosit și ca fungicid. Modul de preparare este oarecum la fel. Se pisează 250-300 de grame de usturoi, se pun într-o găleată de 10 litri cu apă, se lasă 48 de ore aici, 48 de ore și apoi se decantează și se stropește zmeurul. Cel de-al treilea moment în stropirea zmeurului este cumva înainte ca fructul să intre în pârgă, până la momentul la care fructul intră în pârgă, de când începe să se contureze fructul până să intre în pârgă. Și la acel moment folosim un fungicid. Cel mai cunoscut fungicid ecologic pe care îl putem folosi este laptele de vacă. O să vă mirați, da, laptele de vacă este un fungicid ușor, laptele simplu. Într-un amestec de 1 litru de lapte, 10 litri de apă, stropim, este un fungicid ușor, perfect tolerat de plantă și care ne combate marea majoritate a bolilor. Putregaiul, mana,
Este foarte natural și foarte bun. Un al doilea fungicid pe care îl putem folosi este bicarbonatul de potasiu. Aici am să fac o paranteză. Nu este vorba de bicarbonatul de sodiu, cel pe care îl folosesc soțiile noastre la prăjituri în bucătărie. Este vorba despre bicarbonatul de potasiu. Este acea substanță, dacă vreți, pe care o folosesc viticultorii la decantarea vinului sau la controlul acidității vinului. E bine, în proporție de 5% folosim bicarbonatul de potasiu. Îl găsiți la agenții fitofarmaceutici. Un kilogram de bicarbonat de potasiu va ajunge pentru 2-3 ani în curte. La fel, 5%, am spus, 5 grame, 10 grame de bicarbonat de potasiu la o găleată de apă aplicat până să intre în pârgă. Am asigurat problema bolilor, problema putregaiului, problema manei și chiar a făinării. Cel de-al patrulea tratament, nu voi insista asupra lui pentru că îl reluăm pe cel dintâi. Vom face o baie de cupru, o baie cuprică pe zmeuri la momentul la care am eliminat lăstarii care au rodit în anul în curs. La sfârșitul culturii facem o baie să ținem bolile deoparte. Rămâneți alături de mine și mai departe vă voi arăta cum prepar primul amestec pentru prima stropire, cea cu soluție cuprică. Eu îmi doresc o zmeură sănătoasă și din acest motiv am ales să parcurg cei 4 pași de stropit la zmeură. Astăzi l-am terminat pe primul. Am făcut îmbăierea cu substanță cuprică. Dacă aveți opinii, păreri, haideți să dialogăm. Vă rog să-mi scrieți pe canalul nostru de YouTube, vă răspund cu mare plăcere și de asemenea sunt foarte bucuros să știu că putem lega un dialog benefic pentru ambele părți, să învățăm împreună și să avem spor la lucru și un rod cât mai bun.